pe dumneavoastră să ne ridicăm, înțelegem prin această ridicare că onorăm cu solemnitate cuvântul Scripturilor, pe care îl deschidem la cartea Iov, capitolul 2, și citim întregul capitol. Iov, capitolul 2. Fiii lui Dumnezeu au venit într-o zi de s-au înfățișat înaintea Domnului. Și a venit și Satana în mijlocul lor și s-a înfățișat înaintea Domnului. Domnul a zis Satanei: de unde vii? Și Satana a răspuns Domnului: de la cutreierarea pământului și de la plimbarea pe care am făcut-o pe el. Domnul a zis Satanei: ai văzut pe robul meu Iov? Nu este nimeni ca el pe pământ. Este un om fără prihană și curat la suflet. El se teme de Dumnezeu și se abate de la rău. El se ține tare în neprihănirea lui și tu mă îndemni să-l pierd fără pricină. Și Satana a răspuns Domnului: piele pentru piele. Omul dă tot ce are pentru viața lui, dar ia întinde-ți mâna și atinge-te de oasele și de carnea lui și sunt încredințat că te va blestema în față. Domnul a zis Satanei: iată, ți-l dau pe mână, numai cruță-i viața. Și Satana a plecat dinaintea Domnului, apoi a lovit pe Iov cu o bubărea din talpa piciorului până în creștetul capului și Iov a luat un ciob să se scarpine și a așezut pe cenușă. Nevastă sa i-a zis: tu rămâi neclintit în neprihănirea ta, blastă-mă pe Dumnezeu și mori. Dar Iov i-a răspuns: vorbești ca o femeie nebună? Ce? Primim de la Dumnezeu binele și să nu primim și răul? În toate acestea, Iov n-a păcătuit deloc cu buzele lui. Trei prieteni ai lui Iov, Elifaz din Teman, Bildad din Șuah și Țofar din Naama, au aflat de toate nenorocirile care îl loviseră, s-au sfătuit și au plecat de acasă să se ducă să-i plângă de milă și să-l mângâie. Ridicându-și ochii de departe, nu l-au mai cunoscut. Și au ridicat glasul și au plâns, și-au sfâșiat mantalele și au aruncat cu țărână în văzduh deasupra capetelor lor și au șezut pe pământ lângă el 7 zile și 7 nopți, fără să-i spună o vorbă, căci vedeau cât de mare îi este durerea. Amin. Să ne așezăm. Cartea Iov se compune din trei părți, inegale. Prima parte scurtă, a doua, cea de la mijloc, lungă, ba chiar foarte lungă, și a treia parte mai scurtă decât prima. Prima parte se numește prolog, de la prologos, adică un fel de introducere, și prologul îl avem în primele două capitole. Noi am citit capitolul Iov, capitolul 2, deci am citit din prolog. A doua parte se poate numi dialog. Și este de la 3:1, capitolul 3:1, până la 42:6. 3:1, 42:6. După cum se vede, cartea se compune în mare măsură din dialog. Și sunt mai mulți vorbitori care iau cuvântul. Iar ultima parte se numește, dacă a fost prolog, dialog, epilog. Adică epilog, adică concluzie, final. Iar epilogul este 42:7-17, adică până la finalul cărții. Îngăduiți-mi în această seară și mâine seară, dacă Dumnezeu ne va da viață, sănătate, să survolez împreună cu dumneavoastră, prin două mesaje, toată cartea Iov.
și să predicăm nu un verset, cum e obiceiul, ci o carte. Hai să vedem cum ar merge cu o carte. Și să ținem 42 de capitole în mână bine, ca să putem isprăvi mâine seară. Ca să facem lucrurile mai sistematice, mai ușor de înțeles și mai ușor de reținut, voi prezenta în aceste două mesaje cartea Iov prin prisma a ceea ce vom numi întâlnirile vieții. Pentru că Iov are parte de-a lungul acestei cărți, începând de la prolog, are parte de mai multe întâlniri, una mai diferită decât alta, și când le vom enumera pe toate, azi și mâine, veți vedea că nu sunt doar întâlnirile lui Iov, ci sunt și întâlnirile noastre ale fiecăruia, nu într-o zi, nu într-o săptămână, ci de-a lungul întregii vieți. Cineva spunea, pe bună dreptate, că viața este suma întâlnirilor din ea. Și că atâta viață ai și sens, câte întâlniri ai reușit să ai, cu împrejurări, cu evenimente, cu oameni care te-au marcat, care te-au amprentat, spre care ai privit ca spre niște modele sau spre care ai privit și ai zis, așa nu vreau să fiu. Dar bine măcar că am văzut cum nu vreau să fiu. Așadar, există patru întâlniri majore în carte, primele două în seara asta, următoarele două mâine. Iar aceste prime două întâlniri sunt evenimentele și prietenii. Evenimentele și prietenii. Tocmai am citit, dragii mei, despre evenimentele lui Iov, nu să intrăm în detalii, vom face doar o sinteză, însă după cum ați văzut și cum reiese și din capitolul 1, pe care nu l-am citit, știți bine că în mod progresiv, cu permisiunea lui Dumnezeu, Satana, iată, împotrivitorul, se atinge de bunurile lui Iov, întâi bunurile, apoi se atinge de urmașii lui Iov, care toți erau adunați, copiii, cum bine știți, la o petrecere și casa s-a prăbușit peste ei, și apoi în cele din urmă se atinge de el, de sănătatea lui, de integritatea lui fizică. Și răul, necazul care vine peste Iov, vine în avalanșă sau în cascadă, da? Un necaz aduce după sine un alt necaz. Și Iov este fără îndoială un monument de suferință în Scriptură și sigur că ne putem întreba în mod retoric oare cine, până la urmă, a fost mai încercat decât Iov, după cum citim aici. El este parcă un monument de suferință. Când punem împreună toate aceste pierderi, toate aceste necazuri care sunt materiale, familiale, personale, puteți să adăugați la aceste necazuri și situația în care ajunge soția lui, care își pierde discernământul. Ea n-a fost o femeie rea, nici necredincioasă, ea și-a pierdut discernământul și a zis, blastă-mă pe Dumnezeu și mori. Nu pentru că nu și-a iubit soțul, vă rog. Nu pentru că nu l-a iubit, ci pentru că era prea mult necaz în casa ei, prea multă boală, prea multă neputință. Pentru că femeia aceasta, mamă până mai ieri, și-a îngropat toți copiii într-o singură zi. De fapt, toate necazurile lui Iov, inclusiv replica soției, toate vin, țineți-vă bine, într-o singură zi, fără să-ți dea timp de reacție. E ziua aceea care ți-ai fi dorit să nu existe, dar dacă e făcută să fie, este. E ziua de care ne ferim cu toții și dacă am putea să sărim peste ea, cum n-am sărit din vreme? Și dacă am putea să dăm la schimb ceva pentru ziua aceea, cum n-am plătit? Dinainte, nu după. E ziua cea grea, e ceasul încercării. Ei bine, evenimentele din viața lui Iov, acestea pe care vi le-am descris, stau sub trei afirmații. În primul rând, aceste evenimente sunt peste așteptări, peste așteptările lui Iov. Ca să fim bineînțeleși, orice om cu judecată și temător de Dumnezeu se așteaptă ca în viitor, oriunde te-ai afla în viață, ca în viitor să nu meargă totul bine, să nu fie totul roz, să nu fie numai sănătate și belșug și bucurie și voie bună. Te aștepți, teoretic,
ca pe viitor să ți se întâmple uneori din pricini pe care nu le poți explica, uneori poate ca o pedeapsă pentru anumite căderi ale tale, să ți se întâmple câte ceva rău, dar rău tare, adică un necaz nu care ți-l imaginezi, ci care tocmai a avut loc. Îngăduiți-mi să vă spun că necazurile lui Iov, evenimentele lui Iov, au fost cu adevărat peste, cum am zis, așteptări. Au fost prea mult și Iov, în luările lui de cuvânt, nu mai poate să înțeleagă și spune cum e posibil peste mine. Evident că nu sunt perfect, evident că merit anumite lucruri, dar nu la nivelul acesta. Evenimentele din viața lui Iov sunt, cum vă spuneam, peste așteptări. Evenimentele acestea le iau prin surprindere nu atât pentru că s-au întâmplat, ci grozăvia lor, amploarea lor și mai ales că s-au întâmplat toate într-o singură zi. Asta să nu uităm. Toți avem necazuri, știu. Numai că necazurile ni le presară Dumnezeu, nouă celor mai slabi decât Iov, ni le presară de-a lungul întregii vieți, ca o mirodenie, ca piper. Piperul nu-l pui cu un kilogram. Nu-l pui tot într-o mâncare. Câte mâncăruri faci și piperul tot îți ajunge, pentru că tu numai îl presari acolo. Nu mănânci piper. Când zicem peste așteptări, zicem că cum e posibil atâtea necazuri îngrămădite într-o zi? Te miri că rezistă ziua aceea. Te miri că rezistă. În al doilea rând, adăugați, vă rog, evenimentele lui Iov sunt peste puteri. Ați auzit bine. Peste puteri. Peste puterile lui Iov, dar îmi permit să adaug, peste puterile oricărui muritor care ar fi pățit așa ceva. Nu vreau să fim patetici și să-l deplângem pe Iov în mod gratuit, dar este clar că așa ceva e prea mult pentru oricine. E totuși prea mult. Vinovat să fie, rău să fie, păcătos să fie foarte. Dar totuși e prea, ziceți, mult. Iov este copleșit, într-atât de copleșit încât dacă veți citi cartea Iov, cred că ați citit-o, vă recomand să o reluați, și veți vedea în luările lui de cuvânt cum el tocmai recunoaște că lucrul acesta l-a pus la pământ și nu mai știe ce să spună și omul în necaz spune multe. Și Iov face multe greșeli, dar vă rog, nu vă grăbiți să-l condamnați. Pentru că noi, oameni sănătoși, oameni sătui, oameni odihniți, condamnăm pe cineva care era la limita puterilor. Pentru că necazurile au fost mult prea mari, mult prea multe și puterile lui oarecum limitate. Adică ce vrei să spui, frate Ghiță, că necazul dacă e mare, mare și mult și deodată, depășește puterile noastre ale oricui? Da. Noi suntem mari și tari când ne merge cum? Bine. Analizele arată bine, suntem mari și tari și buni să dăm sfaturi. Analizele nu mai arată bine, ne clătinăm. Cum Iov s-a clătinat. Omul la necaz spune multe, pentru că viața e de așa fel încât uneori ne pune la pământ. Ne pune la pământ, la propriu. E prea mult pentru mintea noastră, pentru trupul nostru, pentru emoțiile noastre, pentru organele noastre uneori. Ne pune la pământ. Sunt peste așteptări și peste puteri evenimentele, dar vă rog să mai adăugăm, sunt peste interpretări. Peste interpretări. Oricât de mult încearcă Iov să-și interpreteze suferința, oricât de multe legături încearcă Iov să facă, ajunge mereu într-un punct mort, adică ajunge într-un fel pe un drum înfundat și nu poate merge mai departe. Încearcă să răspundă el la întrebarea de ce, cum e posibil, acestea sunt preocupări care stau sub un nume frumos în literatura de specialitate, el face cumva teozofie, încearcă să imagineze de ce Dumnezeu îngăduie așa ceva unui muritor, ca și el, teozofie. Este un mare teozof. Cu adevărat, încercările ne fac mai înțelepți, ne fac aproape filozofi.
vremurile bune și bunăstarea ne fac superficiali și frivoli și disprețuitori uneori de semeni. Un necaz dintr-o dată te face mai înțelept, chiar dacă nu mai spiritual, mai înțelept, ești mai prudent, ești mai atent. Cu toată prudența însă, necazurile, evenimentele lui Iov sunt, cum ziceam, peste interpretări, adică oricât de mult ai interpretat, la un moment dat nu mai ești mulțumit de rezultate, nu mai ești mulțumit de soluții, de finalitate. Totul trece dincolo de interpretare. Știți bine că cea mai grea întrebare pe care ne-o punem cu toții într-un mare necaz, cu toții, fie că o rostim, fie că o păstrăm în gând, este care? Cea mai grea întrebare. De ce? Dumnezeu ne-a dat minte și odată cu mintea ne-a dat multă suferință. Animalul nu se întreabă de ce. Deci animalul e mult mai fericit. Omul poate să pună întrebarea de ce și de aici nefericirea lui. Cunosc o familie deosebită, cu adevărat deosebită. El, fratele, este păstor. Nu este un păstor cunoscut. Nu veți găsi YouTube-uri cu el, oricum nici nu vreau să-i dau numele, dar vreau să spun, nu este dintre aceia. Nu este un mare predicator, dar e un mare păstor. Eu am slujit în comunitățile unde el păstorește și îl admir pentru inima lui, pentru preocuparea lui, pentru sensibilitatea lui, pentru spiritualitatea lui. Am fost de câteva ori în casa lor, am găzduit peste noapte. Soția lui, o sfântă. Nu folosesc cuvinte gratuite. Are toate calitățile, grație, feminitate, gospodină, credincioasă, tot ce vrei de la o femeie. Mai ales soție de păstor. Trei băieți, acum toți mari. Unul mai olimpic decât altul. Ați auzit ce am zis? Mai olimpic decât altul. Dar cu minți, dar educați. O plăcere să mergi în familia asta. Cu timpul, sora s-a îmbolnăvit de cancer. A fost un cancer agresiv în prima fază, dar oarecum depistat la limită, cu un pronostic medical foarte îngrijorător, a făcut cu minte toate tratamentele care se cereau. Alături de tratamente s-au rugat bisericile păstorite de fratele acesta. Noi ne-am rugat toți care am aflat. Europa s-a rugat. Și nu numai. Sunt convins de asta. În bunătatea lui, Dumnezeu i-a dat viață soției și s-a făcut bine și acum sigur tot e pericolul recidivei, știm ce spunem, dar totuși e bine, e în viață. Unul dintre băieți, care atunci abia trecuse de 18 ani, văzând drama mamei lui, drama familiei, văzând-o pe mama în degradarea aceea care ți-o dă chimioterapia și în toată povestea aceasta, conștientizând toate acestea, într-o zi a spus tatălui lui: tata, eu am încheiat cu Dumnezeu. Cum adică ai încheiat cu Dumnezeu? Păi dacă Dumnezeu există și dacă mai e și așa de bun cum credem noi, mama, care e o sfântă, n-ar fi trebuit să se îmbolnăvească. La care tata spune: da, mama s-a îmbolnăvit, mama e o sfântă, dar mama trăiește. E un detaliu, a zis. A fost la un pas de a pleca. Pentru mine faptul că trăiește sau nu, nu schimbă lucrurile, decât în plan că mă bucur de mama. Dar nici până aici nu trebuiau să se întâmple lucrurile dacă un asemenea Dumnezeu avem. Și explică-mi, tata, de ce mama? Nu de ce este cancer în lume, de ce mama? Băiatul acesta s-a ținut tare în hotărârea lui și se ține astăzi, și astăzi. Am avut plăcerea să-l întâlnesc într-un context, am zis plăcerea, atenție, pentru că e un băiat cu studii superioare, cu un serviciu în afara țării,
pe care mulți și l-ar râfni, e moral, e serios, are acum aproape 30 de ani și tatălui spune, nu am ce să-i reproșez acestui băiat, afară de faptul că este ateu, că nu mai calcă în biserică, nu la noi, într-o altă biserică, oricare. Nu, s-a încheiat. Tatălui uneori trebuie să călătorească departe și îl roagă să-l ducă cu mașina. El întotdeauna, băiatul, îl duce. Și când ajung la destinație, îl întreabă, tata, cât timp ai tu treabă aici? 2 ore jumate. Bine, la ora cutare mă întorc. Odată n-a mai intrat cu mine în biserică, în orice biserică. Dar nu pot să-i reproșez, cum am zis, nimic. Nimic. Iată un băiat bun, cu adevărat bun, în multe feluri bun, care n-a putut să treacă peste întrebarea care a zis. De ce? O întrebare care culcă la pământ uneori minți luminate, olimpici, oameni spre care societatea privește și spune, da, așa, așa băiat, așa tânăr. Iov a fost cât pe ce să cadă, sub presiunea lui, de ce? Fără să poată interpreta, ba, a interpretat, dar mereu interpretarea dădea cu rest, dădea cu virgulă, nu dădea rezultatul curat. Pentru că asta e întâlnirea cu evenimentele. Și când omul se întâlnește cu evenimente de felul acesta, cu adevărat omul rămâne cumva copleșit, rămâne neputincios, cu mâinile goale. Dar ca să nu rămânem numai la nivelul acesta al necazului, acum vom face trecerea la prietenii lui Iov, că ziceam evenimentele și prietenii. Și înainte de a face trecerea, vreau să încheiem cu un mic zâmbet, cumva, partea asta. Vreau să vă spun că da, necazurile nu se pot explica, dar vă rog să zâmbiți la afirmația aceasta. Nici binecuvântările mari nu se pot explica. Hai să spunem până la capăt. Marile binecuvântări, nimeni nu poate să răspundă la întrebarea de ce am primit eu lucrul acela, de ce am avut eu șansa aceea, de ce? Răspunde, nu poți răspunde. Marile binecuvântări, ocazii, întâlniri, circumstanțe care ți le face Dumnezeu, n-ai să le poți explica, nici eu nu pot. Zici, Doamne, mare ești, Doamne, bun ești. Și deasupra tuturora tu rămâi, Doamne, nu? Providențial, puternic, înțelept, mereu în ajutorul nostru, mereu în atenția noastră, slăvit să fie Dumnezeu. Așa cum vă spuneam, dragii mei, prima întâlnire este întâlnirea cu evenimentele, a doua întâlnire este întâlnirea cu prietenii, cu cei 3 prieteni despre care citeam și care, cum bine știți, pe unul cheamă Elifaz, pe altul Bildad și pe al treilea îl cheamă Țofar. Mereu ei apar în această ordine și în prolog și în epilog, pentru că, spun specialiștii, de obicei când se întocmea listă cu nume, se începea în ordinea vârstei, adică primul era cel mai, ia să vedem ca să nu vă încurcați, mai mare, mai în vârstă, apoi următorul, în ordinea vârstei, descrescător, următorul, următorul, deci înțelegem că Elifaz e cel mai în vârstă, Bildad este după el și Țofar e cel mai tânăr dintre cei 3. Și iată-i pe cei 3, cum vă citeam, ajungând la Iov ca să-l întărească și când văd necazul, își rup veșmintele de pe ei și spune că 7 zile și 7 nopți n-au putut să spună nimic. Ei au venit să spună, dar n-au putut să spună. Cred că vi s-a întâmplat măcar o dată în viață, celor mai adulți de pe aici, ca să mergi într-o casă de jale, de durere, durere, și să nu-ți găsești ce? Cuvintele, deși pe drum toți ne-am pregătit cam ce-ar fi să spunem. Și când am ajuns acolo, n-am mai știut nimic. 7 zile ei n-au vorbit nimic, iar după 7 zile și-au deschis gura și au vorbit, iar prietenii lui Iov, de-a lungul acelui dialog lung dintre 3, capitolul 3 și 42, prietenii lui Iov fiecare vorbesc de câte 3 ori fiecare, 3 runde, o să vă descriu, 3 runde de luări de cuvânt, cu o singură excepție, când e a 3-a rundă, Țofar, ăsta de la urmă, în a 3-a rundă ăsta nu mai vorbește, mintea a avut că s-a oprit, ăsta și-a terminat cuvintele. Hai să facem o descriere a acestor runde. Prima rundă este
capitolul 4 și 5 vorbește Elifaz din Teman, notați 4 și 5. Și dacă ar fi să facem un rezumat la aceste două capitole, deci acest discurs, ar fi un sfătuitor care ratează ținta. Deci cum ar veni la prima încercare, Elifaz, prin tot ce discută, ratează. El încearcă să țintească, dar nu țintește. Apoi urmează Bildad cu a doua luare de cuvânt, da, din rundă, capitolul 8. Acum o să întrebați, ce se întâmplă, frate Ghiță, între capitolul 5 și 8? Știți ce se întâmplă? Răspunde cine? Iov. Iov este cel mai solicitat, cel mai hărțuit. Pentru că Iov răspunde la fiecare. Și ăștia vorbesc de trei ori. A câte trei? Și Iov răspunde. Este extenuant. La Bildad putem să trecem apărătorul dreptății lui Dumnezeu. Bildad nu l-apără pe Iov aproape deloc, ba chiar îl acuză printre cuvinte, ci apără dreptatea lui Dumnezeu și spune că dacă s-a întâmplat așa, drept e cine? Dumnezeu. Vă place discursul ăsta, nu? Mai ales când sunteți zdrobiți. Mai ales când nimic nu se mai leagă. Ne place să auzim despre dreptatea lui Dumnezeu. Nu, nu ne place. Ne place și ne ajută să auzim în vremuri bune. Cum suntem, poate, majoritatea pe aici, că suntem ok azi. Și în vremuri bune, da, Dumnezeu e drept. Apoi mergem la următorul discurs al lui Țofar, capitolul 11, care este, acest Țofar, interpretul căilor lui Dumnezeu în lume, așa zic comentatorii, că discursul ăsta putem să-i dăm titlu, interpretul căilor lui Dumnezeu în lume, adică Țofar chiar este marele filozof, cel puțin la runda asta, și spune Iov, stai să-ți fac în context, să punem în context ce ți s-a întâmplat ție, de parcă un om în necaz chiar vrea să audă ce? Contextul. În variantă românească, ceea ce face Țofar ar fi replica aceea cu totul neînțeleaptă când unul vine la unul în necaz, care tocmai își îngroapă pe cineva din familie și zice, auzi, nu te neliniști, nu-ți pierde mințile și inima, că nu ești tu, zice, nici primul, nici ultimul. Și atâta se încurajează ăsta când aude că nu-i nici primul, nici ultimul. Nimeni nu se încurajează, se enervează, se supără mai tare. Pentru că omul în necaz vede numai necazul lui și nu vii tu să-i faci context și stai să vezi cum face Țofar aici, cum Dumnezeu lucrează în lume și cumva Iov nu te plânge atâta, pentru că este mai multă suferință în lume, numai că pe Iov nu-l interesează decât suferința lui. Prima rundă. A doua rundă, vă rog, din nou Elifaz ia cuvântul și avem capitolul 15, discursul al doilea al lui Elifaz, care se numește Discreditarea înțelepciunii și, vă rog să adăugați, pedepsirea celor răi. În a doua rundă, Elifaz, noi nu avem timp să citim capitolele, numai vă sugerez ce e acolo, în a doua rundă, Elifaz zice ceva de genul, ascultă Iov, eu nu spun că tu ești rău, dar eu spun că Dumnezeu nu poate îngădui necaz în general decât pentru oamenii care sunt cum? Răi, care au făcut ceva rău. Elifaz, dacă veți citi capitolul ăsta, merge până acolo încât cu multă eleganță, diplomație, îi sugerează lui Iov, Iov, da, tu ești bun, dar cu siguranță ai greșit, dar poate nu ți-aduce aminte unde ai greșit. Și de la greșeli pe care tu le-ai uitat, vine necazul ăsta peste tine. Vă place discursul ăsta, nu? Că oricum un om în necaz se căiește și se învinovățește și de ce n-a făcut. Un creștin în necaz se cercetează și descoperă în el lucruri rele pe care unele, cum am zis, nici nu le-a făcut, numai îi se pare că poate a greșit. Și acolo, și acolo, și își cere iertare. Îți place când vine Elifaz și zice, poate nu te-ai cercetat îndeajuns. Sunt lucruri care le-ai uitat și pentru alea care te-ai uitat, te-a pedepsit Dumnezeu. Iov ar fi putut să se întrebe, păi ce Dumnezeu slujesc eu dacă mă pedepsește pentru ceea ce eu am uitat? Adică până la urmă nu-i corect din partea lui atunci. Următorul discurs al lui Bildad, capitolul 18, să știți că Bildad în runda a doua se molipsește de la Elifaz și parcă aproape-i continuă cuvintele acestuia, vorbind despre, și Bildad, soarta de la urmă a celor răi. Și iară soarta celor răi, după ce Iov, când ia cuvântul, se tot apără și spune, nu mi-am oprit ochii asupra unei fecioare, am văzut un om sărac, ce-am făcut? I-am dat, nu știu să fi făcut un lucru rău. Ei spun soarta celor răi. Și Țofar, țineți-vă bine,
capitolul 20, Țofar. Imaginea sau amploarea distrugerii totale a celor răi. Iov era aproape distrus total, ca să ne înțelegem. Omul nu mai suflă. Și tu vii să-i spui că Dumnezeu îi distruge, îi anihilează până la urmă definitiv pe cei răi. Runda a doua este cumplită pentru un om care e atât de încercat. Nu e un om sănătos, nu e Iov dinainte cu care să putem vorbi despre suferință, despre dreptate. Asta e runda a doua. V-a plăcut, nu? Între ghilimele. Runda a treia. Cine vorbește primul? Mereu în aceeași ordine. Elifaz. Capitolul 22. În capitolul 22, poate vă determin să recitiți aceste capitole acasă, Elifaz din Teman îi spune lui Iov printre cuvinte așa: Iov, recunoaște-ți păcatul ăla care nu ți-l amintești, ăla care poate vrei să-l ascunzi în noi, noi suntem prietenii tăi. Păi, recunoașteți păcatul și totul va fi bine. Parcă era de-al nostru, bă, asta. Parcă era câte un predicator de-al nostru care îți promite chestia asta. În condițiile în care spui cuiva recunoașteți păcatul și va fi bine, într-o singură situație ai dreptul să spui dacă Dumnezeu ți-a spus asta. Dar dacă e de la tine, nu o spune, că nu știi cum va fi. Nu știi cum va fi. Nu da nădejdi înșelătoare. Câți nu s-au ispitit, pe de o parte că sunt în necaz, pe a doua oară că au fost înșelați. Înșelați de cuvinte. Cuvinte frumoase, care minunate au fost cuvintele, bine ar fi fost dacă s-ar fi împlinit. Dar cum erau de la oameni, nu s-au împlinit. Pentru că nu se împlinesc decât cuvintele care vin de la Dumnezeu. Ale omului cuvinte sunt efemere. Apoi mergem la Bildad, care ia cuvântul din nou, capitolul 25. Iar Bildad, când vorbește, cumva putem să punem și aici un titlu, orice explicație rațională este imposibilă. Deci asta spune Bildad în capitolul acela. Ascultă, Iov, orice explicație am căutat și am găsit, e imposibil, că noi nu putem cuprinde planul și taina lui Dumnezeu. Și acum aici este aproape o bătaie de joc, o sfidare la adresa inteligenței lui Iov, care Iov tocmai asta spunea, numai nu l-auzea nimeni, că e imposibil să deslușim taina sau cauza unui rău așa de mare. Este imposibil. Și cumva la final, iată-l pe Bildad, că Țofar nu mai vorbește, spunând de fapt același lucru. Iată-i pe cei trei prieteni, cu câte trei discursuri fiecare, aproximativ, și parcă toate aceste discursuri pot să stea sub un cuvânt. Și acum vă întreb, încercând să vă păstrez mintea alertă, dacă ar fi să punem toate discursurile prietenilor sub un cuvânt sau o sintagmă, care ar fi acel cuvânt? Cu siguranță știți care e, dar nu vă vine, că așa se întâmplă, adică nu poți formula, dar cumva, parcă tot ce s-a spus ne duce spre o concluzie. Vă ajut eu. Cei trei prieteni ai lui Iov practică ceea ce se numește astăzi, și vom numi și noi în seara aceasta, teologie retributivă. Teologie retributivă. Adică, întotdeauna dacă există un efect, trebuie să existe ce? O cauză. Aia în lumea fizică. Dar în lumea metafizică, spirituală, uneori, am zis uneori, nu se operează cu principiul cauză-efect. Pentru că în lumea spirituală, în realitatea împărăției lui Dumnezeu, a bisericii, poți să faci tot ce ține de tine, să fii moral, să fii cu minte, să te căsătorești virgină, virgin, să-ți respecti soțul, să nu încalci decalogul, să nu încalci predica de pe munte, să fii mereu la biserică, să te dedici cu slujirea ta, cu banii tăi, cu tot ce poți. Maxim, să nu știi să fi fost vreun bine pe care dacă puteai să nu-l fii făcut. Nu numai că n-ai făcut răul, ai făcut binele. E o garanție să nu pățești unele ca acestea? E o garanție? Tocmai am auzit de cineva bolnav, nu? Sau de un alt bolnav. Culmea este că uneori oamenii buni, oamenii harnici, slujitorii devotați, se întâmplă să pățească o boală sau poate chiar o moarte subită. Evident că nu-i corect.
Evident că în momente de felul acesta ajungi într-un blocaj în care spui, nu cred că funcționează întotdeauna cauză și ce? Și efect. Pentru că nu toate necazurile pe care Dumnezeu le îngăduie peste noi sunt pedepse. Știm bine, nu toate sunt pedepse și poate că puține sunt pedepse. Că mai mult poate Domnul ne îndreaptă din împrejurări, din bunătate, știți cum zic, din milă, din... Da? Altfel parcă ne aduce pe cale. Teologia retributivă sau retribuția, dragii mei, să știți că este de fapt coloana vertebrală a discursurilor prietenilor lui Iov și ei prin tot ceea ce spun, prin cuvinte diferite și metafore diferite, ei spun la fel, dacă s-a întâmplat asta, înseamnă că e o cauză, că nu iese, zice, fum, unde nu s-a făcut ce? Foc, dar asta e realitatea fizică, corect, aici se potrivește. Că nu resare planta dacă n-am aruncat ce? Sămânță. Corect. Că ce seamănă omul aceea va secera. Corect. L-a semănat și secerat? Corect. Ce părere aveți de această atitudine retributivă? Ce părere aveți de această teologie pe care o au prietenii lui Iov când vin la acesta și orice ar spune tot acolo ajung și, cum să zic, îi bat apropo la Iov că ceva îi putred, ceva... Vă mai duc aminte că la sfârșit, la epilog, undeva în ultimul capitol, Domnul îi zice lui Elifaz din Teman, tu și prietenii tăi n-ați vorbit așa de drept despre mine. Auzi, despre Domnul. Sunteți vinovați, dar vă iert pentru că se va ruga și va aduce jertfe pentru voi cine? Iov. Dacă citești discursurile, poate vă determin să le recitiți. Dacă citești, ăștia vorbesc impecabil pentru că un om sănătos altfel își controlează discursul. Ăștia au discursuri de profesor. Iov vorbește lamentabil, te jenezi de Iov când l-auzi cum vorbește. Și la urmă, când Domnul evaluează, când Domnul dă nota, la ăștia le dă notă mică, nu trec clasa. Pe când lui Iov îi dă nota cea mai mare. Ce răsturnare de situație! Iov nu vorbește ca ei, dar Iov vorbește din inimă, Iov vorbește din experiență, din durere și Domnul e mult mai atent la aceștia. Iată și textul, 42. Prin urmare, dragii mei, această atitudine retributivă este atitudinea majorității oamenilor, prieteni sau amici, cu care ne intersectăm de-a lungul vieții. Și atunci când ni se întâmplă ceva de rău, în mintea lor, ba uneori chiar pe buzele lor, ei sunt pentru noi majoritatea, nu toți, am zis majoritatea, sunt ca prietenii cui? Ai lui Iov. Și ne judecă în gând sau cu cuvintele, și nu pot să iasă din registrul ăsta, din a judeca, din a te judeca, a mă judeca. E foarte la îndemână, pentru că ei știu, ei sunt oameni greșiți și ei ca și mine și atunci spun, păi no, eu sunt greșit și Ghiță e greșit. Prin urmare, chiar dacă el nu ne spune, chiar dacă nu-i frumos să vorbim, dar undeva, la adâncime, el a făcut ceva. Nu spun că nu poate fi așa. Spun doar că atunci când un om îl judecă pe alt om doar prin lentila aceasta, e incorect. Pentru că anumite necazuri vin peste oamenii lui Dumnezeu fără ca să aibă o cauză în sensul uman în care vorbim noi, în care gândim. Că teologia aceasta retributivă este mai degrabă antibiblică, anticreștină, este mai degrabă un produs al minții noastre decât cumva o educație spirituală care ține de Dumnezeu și de realitatea lui Dumnezeu. Și acum, dragii mei, în final, aș vrea să luăm pe rând cei trei prieteni și să le dăm un nume la fiecare. Apoi vom trage câteva concluzii și pentru noi. Oare ce am putea pune în dreptul lui Elifaz când ne uităm la toate discursurile lui? Ei bine, iată ce putem pune. Punem Elifaz indecisul. Indecisul. La început Elifaz este blând, este chiar empatic. Apoi, de-a lungul discursurilor, discursul 2 și mai ales discursul 3, devine tot mai incisiv și mai acuzator. La început, Iov se uită la el cu speranță, ca la un prieten care totuși îți vorbește frumos, care totuși se pune în pielea ta, dar după aceea ăsta devine o fiară. Am exagerat un pic, dar ca să înțelegeți. La început, cuvintele lui erau numai miere.
Cu timpul, cuvintele lui devin pelin, deși este același om, aceeași minte, același timbru, aceleași metafore, numai că se schimbă accentul. Elifaz este Elifaz indecisul. Este unul dintre prietenii tăi și ai mei, dintre amici, nu neapărat prieteni foarte apropiați, mă înțelegeți, dar zic, în general, oamenii care intră în contact cu noi, mai ales când ne este greu, e unul dintre aceia de la care nu știi la ce să te aștepți, ba dimpotrivă, îți poate face oricând ce? Surprize. Care azi e într-un fel, mâine este într-alt fel. Ați întâlnit asemenea oameni? Toți am întâlnit. Bun venit acasă. Toți am întâlnit. Mai nu te poți bizui pe el. Te ia în brațe într-o zi, te aruncă din brațe în cealaltă zi. Nestatornicia omului se vede și aici, nu numai în zona morală, că face păcate și apoi se pocăiește. Nu, se vede aici. Omul nu poate rămâne, Elifaz, care e cel mai în vârstă dintre ei, Elifaz nu poate rămâne, ci parcă îmi place să cred, tot citind și eu cartea Iov, parcă văd la Elifaz că pe măsură ce vorbește, parcă se încurajează cu propriile lui cuvinte. Știți ce zic? Cât e unul care vorbește și nu s-ar mai opri. Mă refer nu la Amvon neapărat, ci așa. Mă, începe bine, mă, începe mângâietor, începe logic cumva, dacă poți găsi o logică aici. Și la urmă sfârșește în acuzație. Elifaz, indecisul. O parte din prietenii noștri sunt ca el. Doi. Bildad, treceți vă rog un titlu, Bildad intransigentul. Ce înseamnă intransigent? Bildad intransigentul înseamnă că toate intervențiile lui sunt justițiare, că nu se face nicio concesie și că nu acordă circumstanțe atenuante. Răul s-a săvârșit, pedeapsa a venit. Simplu, necruțător. Ce e cu aceste circumstanțe atenuante? Mai ales atunci când suntem slabi, sub suferință, în suferință, avem nevoie ca cei apropiați să ne dea niște circumstanțe, adică să ne scuze un pic, din cuvinte. Oricum nu ne judecă oamenii, judecata finală și care rămâne în picioare, judecata cui? A lui Dumnezeu. Dar dacă tot trebuie să spui ceva la cel apropiat, nu? Să ne dea niște circumstanțe. Să ne scuze un pic, da? Să-și arate cumva compasiunea, iubirea față de noi. Citiți, vă rog, discursele lui Bildad și o să-l vedeți că ăsta este justițiar. Ăsta se pune pe scaunul judecătorului și ăsta judecă după dreptate și împarte lucrurile în alb și în negru. Și pentru el nu sunt decât două culori pe lume, nu sunt mai mult, da? Două culori. Și în felul acesta, în intransigența lui, Iov cade mereu de partea neagră, de partea căzută, de partea cu probleme, victimă. Și trei, după Elifaz indecisul și Bildad intransigentul, adăugați, vă rog, Țofar insensibilul. Să știi că de la un rău mai mare la un rău mai mare. Țofar are numai două discursuri în alea două runde. Al treilea, foarte bine că s-a oprit la... Dacă îmi citești pe Țofar, ăsta este insensibil. Ți se pare că nu vorbește un om, ți se pare că vorbește un calculator. Ți se pare că o mașină vorbește, inteligența artificială, poftim, că e o bună comparație, care vorbește bine, că doar inteligența artificială știe mai mult decât știm noi, dar totuși rămâne un calculator, la n-are... Nu, e un calculator. Ori într-un necaz nimeni nu se înconjoară de calculatoare să-i vorbească calculatoarele. Ne trebuie ființe umane care să respire. Ăsta, Țofar, așa vorbește, atât e de insensibil, atât e de neparticipativ, adică inima lui nu e acolo, ăsta tot e minte cât e, ăsta tot înțelege. Și se miră de Iov, cum de nu înțelege Iov? Este ca și cum te duci la spital la cineva și te miri că ăla nu te ascultă pe tine, nu-ți urmărește el predica, ațipește, îți dă câte o replică. Cum să dai replică? Serios? Păi gândește cum te duci tu asupra lui, atât de sănătos, atât de voios. Gândește de cum te duci. Nu vreau să vă întristez, vreau doar să fim realiști. Să știți că majoritatea dintre oamenii cu care noi intrăm în contact atunci când ne merge rău, mai ales atunci, intră în aceste trei categorii. Unii sunt indeciși, alții intransigenți și alții sunt cum? Insensibili.
Ăștia sunt majoritatea. Nu trebuie decât să ai un ecaz și îi vezi, nu trebuie să țină nimeni predici. Ei nici nu știu măcar că sunt așa, ci pur și simplu fiecare om e cum e, pentru că fiecare dă ce are. Și ce o strâns în inimă, în minte, ce experiență are, aia dă el. Care dintre noi, într-un mare necaz, nu a fost lovit încă o dată, pe lângă necaz, de prietenii lui? Prietenii, poate între ghilimele, mă rog, prieteni. Care dintre noi? Care n-am trecut prin așa ceva? Aș vrea să învățăm în această seară această mare lecție și dacă am putea să nu fim și noi dintre aceștia. Dar auziți cum vreau să încheiem. Da, așa se întâmplă cu prietenii noștri. Și acum finalul este cumplit, este grav. Nu cumplit, grav. Dar cum sunt ei cu noi când suntem în necaz? Așa suntem, cine? Noi cu ei. Noi zicem de ei că atunci ne doare pe noi. Dar când el e într-un necaz, când lui s-a întâmplat ceva, chiar dacă nu vorbim, ne gândim că ceva s-a întâmplat acolo. Ne-am tot legat de prietenii noștri, de a lui Iov și de ai noștri, de acord, până la finalul predicii. Și la final sfârșim în gând de pocăință și zicem să nu ne legăm prea tare de ei, să nu ne supărăm prea tare, că exact tiparul lor retributiv îl avem și noi. Ne naștem cu el și nu scăpăm de el toată viața, numai că ne educăm mintea, nu ne impunem, știți? Ne maturizăm, dar noi gândim la fel. Era un orb din naștere, Ioan capitolul 9. Și ucenicii se apropie de Mântuitorul întrebându-l: Învățătorule, cine a păcătuit? Nu cu ce să-l ajutăm, nu are ce-i trebuie, nu. Cine a păcătuit, el sau părinții lui, de s-a născut așa? Cine e vinovatul? Pentru că teologia retributivă este exact teologia ucenicilor lui Iisus. Evident că și a noastră este să întreb mereu care este cauza. Ori în fața suferinței stăm ca înaintea unei taine, nu vom ști poate niciodată care este cauza, o cauză care dacă există, o cunoaște numai Dumnezeu. Iubiți frați și surori, aș vrea să ne rugăm lui Dumnezeu, poate nu neapărat acum, adică putem și acum să ne rugăm, dar aș vrea cumva să conștientizăm mai degrabă, să medităm și atunci când trecem prin necazuri de acum înainte, să nu ne lăsăm doborâți de atitudinea aceasta retributivă a prietenilor noștri, care erau și al lui Iov și care sunt ai noștri și care vor fi mereu, dar mai mult, asta chiar să ne rugăm: Doamne, ajută-mă pe mine să nu fiu și eu unul dintre ei, că mereu sunt predispus să fiu. Eu, zice câte cineva, nu judec, frate. Noi auzim mult asta ca păstori, că oamenii se deschid. Eu, zice, frate Ghiță, nu judec, eu numai cum, zice. Eu nu mă spun. Poate că n-am dreptate, dar nu mă spun. Că știu eu și cu tare și situația aceea, că știu eu. Și dacă are și ceva personal, atunci spune, mai apăsat. Eu, zice, nu mă spun. Atâta fac, spun. Și ne dăm cu părerea despre lucruri pe care nu le cunoaștem, evenimente pe care noi nu le-am trăit, experiențe care n-au ajuns până la noi. Am observat că unii chiar sunt foarte tineri și își permit să vorbească de situații pe care ei nu le-au întâlnit încă din cauza că sunt prea tineri. Ei sunt minunați, dar sunt prea tineri. Am ajuns să cred că anumite texte și subiecte n-ar trebui predicate decât după 50 de ani, ba chiar după 60 de ani. Așa am ajuns să cred și mi-am impus mie, nu fac regulă cu nimeni. Dar totuși anumite subiecte care țin de profunzimi, suferințe și așa mai departe, un prea tânăr care numai ni le vorbește din versete nu e credibil. Prea tânăr pentru un subiect de tipul acela. Am ajuns să cred că un predicator nu trebuie să predice toată Scriptura neapărat până iese la pensie. Poate să mai lase din ea, că nu-i nicio problemă. Să predice ce îi se potrivește cu vârsta, cu experiența, cu mintea, cu limbajul, ce îi se potrivește. Aia să predice. Că dacă nu predică ce îi se potrivește, este ca și cum merge cu o armă pe care nu o stăpânește și s-ar putea să facă necazuri. Pentru că nu stăpânește arma, știți cum zic, adică el are intenții bune, să zicem, dar nu stăpânește.
S-ar putea să amestece lucrurile. Și ușor le amestecăm. Iubiții mei, iată cele două întâlniri pe care am vrut să le aduc înaintea dumneavoastră în această seară și le-am adus. Întâlnirea cu evenimentele și întâlnirea cu prietenii. Să știți că prietenii, imediat, de îndată ce evenimentele vin, și ei sunt acolo. O vreme nu vorbesc, apoi vorbesc, se dezleagă limba lor și nici nu știi cum știu ei atâtea, mai multe decât știi tu despre tine. Și prietenii vorbesc. Aș spune în final, dacă cineva împreună cu noi în această seară tocmai trece printr-o perioadă când e sub presiunea și judecata prietenilor, să-i dea Dumnezeu putere, înțelepciune, să iasă cu biruință de aici. Că uneori nu te doare necazul cât te doare de dor comentariile. Că uneori nu te doare ce ți s-a întâmplat cât îți explică cineva de ce s-a întâmplat. Adică o oboseală în plus, o durere în plus. Adică lasă-mă, roagă-te pentru mine. Iar cea mai bună atitudine este nici să nu tăcem, cum făcură ăștia în primele 7 zile, dar nici să nu vorbim greșit. Mai bine să fim între tăcere și vorbire greșită, să ne rugăm. Cu discursurile greșim, cu rugăciunea niciodată. Să ne asculte Domnul rugăciunea. Și să învățăm din toate acestea ale lui Iov că povestea lui e povestea noastră. Și să nu uităm că deasupra tuturor, nevăzut, dar real, e Dumnezeu. Și deasupra evenimentelor și a prietenilor. Și de aceștia nu ne scapă nimeni, cu ei vom fi toată viața, cum și noi suntem cu ei, și ei sunt ca noi, și noi suntem ca ei. Să aibă Dumnezeu milă de noi. Amin.